ZERO și 1 Fabula de George Ranetti Cifra 0, obosită, gâfâind cu mieia grasă, vrând rozi să stea la masă că cera și flămânzită, pânte cu e veșnic gol, lângă 1. Deci domol, zero roagă să-l primească, un minut să se odihnească și foamea să-și potolească. Însă unul, ca nebunul, Insultă pe bietul zero. Cum mă îndrăznești, ha-ha-lero, Lângă mine să te așezi? Nu te vezi? În ce haliești? măi fărtate. Un nimic, o nulitate. Eu, cu capul sus, semeț Și drept ca un făcăleț, Stau în fruntea tuturor, Stau în fruntea cifrelor să stai tu la prânz cu mine, tu pe care te-am văzut încă cu altul ca tine, tot așa necunoscut, stând pe uși de la latrine, marși de aici. Nu fi mândru cu cei mici, unule nebunule, îi răspunse zerondată, dar nici n-ai fost niciodată, nici bărbat, probă, că nici nu împărțești, nici nu mulțești. Acest fapt e demonstrat. Pe când cearta era în și era să fie lată, cifra două în armată porni dârză la război împotriva cifrei unu și l-ar fi distrus cu tunul, ori mai știu eu cu ce armă, dacă unul speriat pe zero n-ar fi chemat cu un strigăt de alarmă. Zero, iertând pe Michel, venind dată lângă el, silind pe două să plece, căci vă jur că nu-i minciună, unu și zero împreună aveau puterea cât zece. Vechi de când cu tata noie, e un proverb ce spune bine. Totdeauna ai nevoie. De unul mai mic ca tine.